Salutare, prieteni! Suntem în a doua ediție a așa zisei emisiuni sportiv de meserie. Astăzi l-am invitat pe Marian Vasile, un alergător de cursă lungă, un alergător de maraton și ultramaraton montan. Da. Am dreptate? Am Da. dreptate. Înainte să discutăm principalele subiecte pe care le avem astăzi ca și temă, vreau să vă aduc aminte că fetele noastre din echipă, Denisa Dragomir, Iuliana Stroescu și Claudia Necula, și-au făcut datoria, așa cum au promis, și au câștigat ediția de anul acesta a semimaratonului Gerard. Au făcut o cursă frumoasă, antrenament, fugă bună, putem spune că au început sezonul de alergare. Bun, ca și prezentare, Marian Vasile, v-am zis, e alergător de cursă lungă. Are două participări foarte bune. Cei care l-ați cunoscut deja știți că a participat la Eiger Ultra Trail și TDS, cele două mari curse. La una dintre ele, la Eiger, a alergat 18 ore, iar la cealaltă, la TDS, 23 de ore de efort adevărat de alergare montană. Ca și alte rezultate, la Ultra Tour Monterosa în Elveția, am dreptate? Italia-Elveția. Așa, a terminat pe locul 11, deci un top 15 foarte bun. La Chianti, unde mi-ai spus că o să alergi și anul ăsta, în Italia un loc 12 și un meritat loc 7 la Hairus Ultra Marathon în 2018, anul trecut. Principalul subiect pe care aș vrea să-l dezvolt astăzi cu Marian, zi-mi, te rog, experiența ta americană pe care ai avut-o în perioada asta de iarnă. Ai avut două concursuri, două competiții, prezintă-mi-le pe scurt. Competiția principală a fost Hurt 100. Denumirea este sugestivă, deși Hurt vine de la Hawaii Ultra Running Team. Acronimul dă în altceva. Acesta a fost cursa principală. Am avut șansa să fiu acceptat acolo undeva anul trecut, în august m-au anunțat. Prin urmare am împachetat, dacă vrei, cursa sub formă unui concediu ceva mai prelungit și împreună cu familia am fost 3 săptămâni în America, mai întâi Coasta de Vest și pe urmă o săptămână în Hawaii. Da, trebuie să le spunem celor care vor urmări și edițiile viitoare să știe că în perioada asta în America e destul de, adică în Hawaii întotdeauna cred că e cald. E cald. 25 de grade. 25 de grade. De la minus câteva grade în țară sau la 0 grade, te-ai dus la 25, cred că a fost destul de greu să te acomodezi. A fost destul de greu. Hai să spunem că perioada petrecută pe Coasta de Vest a fost cumva a avut rol de buffer, fiindcă nu era atât de cald. Diferența mare, în schimb, a făcut-o umiditatea, fiindcă în Hawaii e o umiditate constantă și constant la 100%, nu e altfel. Pe când pe Coasta de Vest a fost chiar răcoare, mai frig decât mă așteptam. Mai devreme mi-a arătat un filmuleț de la o cursă, de la cursa asta a fost teribil. Nu cred că poți alerga acolo, probabil doar să pășești rapid. Așa a fost întregul parcurs sau mare parte din el? Cursa în sine, cursa din Hawaii, e destul de tehnică și e recunoscută ca fiind una dintre cele mai tehnice, iar gradul de dificultate e dat în primul rând de rădăcinile din junglă. Le-ai văzut și tu cum arată. Da. Nu ai cum să poți pășești. Stălca. Sigur n-aș putea să cursa nu are mai mult are o singură bucată de vreo 300 de metri unde poți să alergi fără să te uiți în jos. A fost chiar interesant că după primii 20 de kilometri deja am făcusem febră aici. Se alergă pe curbă de nivel cumva sau? Da. Diferența de nivel la 100 de mile este de aproape 8000 de metri. Avem, cred că un singur concurs în țară care are diferență 8000 și n-are 160 de kilometri, are mai puțin, are 100. Și nu știu, 100 cât e, 7500 varianta cu 8000, are 120-130 de kilometri. Un alt specific al cursei, care o face puțin mai dificilă sau, hai să zicem, diferită de altele,
e faptul că e construită pe 5 ture. Deci faci 5 lupuri de câte 20 de mile fiecare. Intervine practic și o oarecare uzură, dacă vrei. Uzură și poate și rutină la un moment dat. Poate în prima fază ți se pare ok, după aia s-ar putea deja să te afecteze. exact, de la a doua tură știi unde e greu, știi unde e bine. Nu știu, unora poate le place. Mie nu mi-a plăcut în mod deosebit lucrul ăsta. A făcut-o puțin mai dificilă. Cursa în sine foarte bine organizată. Ești mulțumit ca și rezultat de antrenament, așa cum ai gândit? Hai să spunem din start că n-am reușit să termin cursa. Cursa avea 100 de mile, m-am oprit după 100 de kilometri în condițiile în care am avut ceva probleme cu stomacul. Umiditatea a fost mare, a fost o ploaie în timpul zilei și în momentul acela în junglă s-a făcut un fel de saună. Da, trebuie să spunem că în permanență, acolo unde există competiții de alergare, la temperaturi ridicate, apa poate fi cauza abandonului, da? Apa poate fi murdară, poate fi infestată, aerul poate fi murdar. Sunt mulți factori care te pot opri din finish-ul unei competiții, chiar dacă tu ai pregătit-o de mult timp sau nu. Cursa, în principiu, a fost pregătită bine, adică eu am fost mulțumit de cum eram la start. Eu sunt și un optimist din fire și am pregătit-o bine, deși... Asta o spune și palmaresul, mergi numai la competiții cu grad, zic eu, ridicat de dificultate. Cred că mi se potrivesc cumva astea. Și am vorbit și cu Radu, înainte cu Radu Milea, care mă pregătește și am făcut un program care să mă aducă cât de cât bine la start. Inclusiv o cursă înainte de aceasta, în America, pe continent, undeva aproape de San Francisco. O cursă scurtă, rapidă, aceasta a fost strict ca antrenament. Zi-mi ce înseamnă o cursă rapidă de maraton montan. Au fost 23 de kilometri. Ok. Așa. 23 de kilometri cu vreo 1200 de metri diferență de nivel. Enorm. Da. Okay. Dar ce a făcut-o rapid era cursa, tehnic vorbind, simplă. 2 urcări. Atât. Okay. 2 urcări, 2 coborâri. Okay. O primă urcare 100% alergabilă pe un drum forestier, dar o urcare lungă de vreo 7 km. Cam scoate din tine tot ce ai în 7 km. Și pe urmă a doua urcare ceva mai tehnică. Și am vorbit cu Radu, Radu a spus, ok, trage puțin mai tare ca ultim antrenament. Și asta am făcut. A ieșit bine, am ieșit pe 3 la final aici. Excelent. Da. E un prim podium. Au mai fost așa mai mici. Cursa e micuță, nu are sens nici să o menționez, dar face bine la... Okay. Cum ți se par alergătorii americani? Puternici. Cred că... Puternici nativi sau ți se par pregătiți, dacă vrei, în sensul ăsta. Nu sunt diferiți decât noi. Cred că abordează mai bine cursele de 100 de mile. Probabil, cred că ei au și ceva tradiție. Au și tradiție în sensul ăsta și, repet, mă compar cu cei de nivelul meu și nu mă uit la alergătorii de top americani, e altceva. Asta dar e un lucru bun. Da, mă uit la cei pe care îi consider eu acolo lângă mine. Corect. Și sunt mai pregătiți, poate au mai multă răbdare, poate duc, între ghilimele, mai mult. Stilul de viață poate pe care l-au îi face să fie mult mai răbdători în concursuri de genul ăsta. Avantajul mare, uite, la această cursă în Hawaii e că jumătate erau localnici și evident știau la ce să se aștepte, știau bine terenul, știau bine clima, diferența e că la ei localnicii, să țineți minte asta, toți cei care alergați la noi în țară, localnicii alergă la competiții. La noi avem neplăcuta surpriză că la competiții în afara Bucureștiului, îți dau un exemplu, o să zic de Giurgiu, cursa de 15 km de la Giurgiu, de la Giurgiu la Ruse, care e o cursă din punctul meu de vedere extraordinară și ca traseu te muncește, vin sportivi foarte buni, în special din Bulgaria. Asta e, la noi din păcate momentan, nu știu, nu și-au arătat interesul să vină mai mult de 4, 5, 6 sportivi în fiecare an. Nu am văzut alergători din Giurgiu, adică cum oamenii ăia nu vor să alerge sau ce se întâmplă. Și cred că nu e singurul caz, cred că mai sunt cazuri și în orașe mai mari.
Sunt curios la Timișoara anul ăsta, în semimaratonul organizat de Sport Guru, dacă timișorenii vor răspunde la apelul pentru alergare. Bun, interesantă prezentare raportată la ce ai simțit, ce ai făcut. Zi-mi, te rog, am o întrebare, de fapt am mai multe, am un set de întrebări. Care ar fi, la o primă vedere, diferențele dintre cursele de ultra din țară și cele din afara țării, indiferent că e vorba de dincolo de ocean, că e vorba de curse din Europa? Organizatoric sunt curios, dar nu știu, și din alte puncte de vedere, dacă... Hai să încep cu ce avem la noi. Ok. Eu cred că așa în mare stăm bine. Sunt curse care în general sunt organizate foarte bine. Cam câte avem? Avem 4-5 curse de ultra? Mă refer cam așa. Dar mă refer și mă uit și la cursele mai scurte, cele organizate pe munte, fiindcă efortul e acolo în organizare. Adică mă uit la retezat, care în continuare cred că e un standard pentru... Extraordinar, e un etalon pentru toți ceilalți. Eu, ca alergător de plat, spun sincer, îmi face plăcere să merg, să mă uit, să văd atmosfera care e acolo. De fiecare dată sportivii sunt primiți la finish într-un fel anume, efortul pe care îl fac este unul anume și se vede asta foarte bine în filmările de sus de pe creastă. E extraordinar ce fac acolo băieții. Sunt și curse mai puțin bine organizate, hai să nu dăm nume, să nu deschidem polemici. Și cam la fel și în afară, să știi. Sunt curse foarte bine organizate. Uită-te la UTMB, care evident este standard, evident este cel mai înalt nivel posibil, unde auzi elicopterul trecând pe deasupra ta la fiecare 5 minute și te simți cumva în siguranță, vezi cât efort se depune. Dar sunt și curse care nu sunt atât de bine organizate, unde nu știu, nu mai ai mâncare la ce. Deci există cumva un echilibru, nu sunt neapărat, nu știu, noi ne aflăm aici și ei se află. Pentru că a mai fost o discuție în săptămânile precedente, tot așa o discuție ce am văzut-o despre organizarea anumitor concursuri. Eu nu o văd așa. Eu sunt, dar repet, poate sunt eu optimist, eu cred că avem curse bine organizate. Iar ca alergător, indiferent unde te înscrii, cred că trebuie să ceri și un feedback înainte, să știi la ce să te aștepți. Absolut. Nu poți să te duci la, să zici, ok, mă duc la Transilvania 100K și mă aștept să fie soare frumos și știi ce te așteaptă, știi că te așteaptă noroi, știi că te așteaptă zăpadă. Uite-te la Ciucaș, altă cursă bine organizată din România. Deja oamenii creează așteptări, lumea se duce acolo și evident se așteaptă să fie tot ok. Da. Interesant. Bun. O întrebare la care cred că mulți ar dori să știe un răspuns. Am să te întreb un buget minim pe care tu îl aloci unei competiții afară. Pe unde s-ar învârti? Aici vorbim de bilet de avion, cazare, ce înseamnă, să zicem că echipamentul, să scoatem echipamentul, să se presupune că echipamentul l-ai deja, te-ai antrenat în el. Mai vorbim doar de alimentație, cazare, transport. Hai să ne uităm la un caz specific. Ne uităm la UTMB. Fiindcă multă lume o să meargă la UTMB, sunt în fiecare an 30, 40, 50 de români care ajung acolo. De luăm pe rând, transportul. Poți să ajungi cu mașina și lucrurile se simplifică, dar pierzi mai mult timp. Evident, poți să te urci în avion și ajungi acolo. Avionul te costă 200-300 de euro pe acolo. Da. Cazarea la Chamonix nu e nici cea mai scumpă, dar nici cea mai ieftină. Și aici depinde foarte mult de ce grad de confort vrei. Există cazări, spre exemplu, la Chamonix, sunt suficiente cazări? Da, cu siguranță, da. N-am auzit lume care să nu găsească cazare la Chamonix. Și poți să iei, de exemplu, să închiriezi un apartament, poți să închiriezi o cabană, poți să te duci la un hotel. De obicei asta e, cred că, cea mai bună variantă, să meargă un grup de 3, 4, 5, 6 persoane să închirieze un spațiu. Un apartament, cred că e cu, nu știu, probabil între 300 și 500 de euro pe săptămână și îl iei o săptămână să prinzi tot. Bun. Sună ok. Și pe urmă, mâncarea acolo, iarăși, Chamonix nu e atât de scump la mâncare. Mie nu mi s-a părut atât de scump. Poate în special dacă îți gătești, dacă îți cumperi tu niște paste, dacă niște sosuri. Exact, evident, deja asta e varianta cea mai ieftină. Dar te poți duce să mănânci o pizza cu 10-12 euro. Ok, deci
pe o săptămână, să zicem, dacă ți aloci un 25 de euro pe zi, poate e ok sau e puțin? Cum se pare? Cam puțin. 30, 35, poate... Hai să zicem 50 și să fie, să împăcăm pe toată lumea. 50 la o săptămână, asta înseamnă undeva la 350 de euro, cu avionul undeva la, să zicem, nu știu, 550-600 de euro, plus... Ajungi la un 800 de euro, fiindcă de obicei împart și costurile de cazare. Ne gândim că e un stagiu, da? Practic e un stagiu, nu te poți duce 2 zile, 3 zile, trebuie să stai minim 4-5 zile, mă gândesc că stai minimum, plus gândiți-vă o cursă de obicei nu durează mai puțin de o zi. Adică depinde ce cursă, dar da, în cazul tău, în cazul meu nu, în cazul meu durează mai mult. Dar dacă tot mergi la Chamonix, e păcat să nu simți frumusețea a tot ce înseamnă UTMB. De acord, bun. Am rezolvat și enigma asta a bugetului. Zi-mi, te rog, asta mă face pe mine curios să te întreb. Consider că la cursele de alergare montană, de ultra, ai nevoie și de o pregătire, nu știu, și o pregătire motrică și o pregătire de echilibru, o pregătire tehnică, pentru că sunt mulți care poate se bazează doar pe diferență de nivel, să cumuleze diferență de nivel și kilometri mulți. Ai nevoie și de pregătire de genul ăsta? Cu siguranță, da. Mă gândesc la sărituri, adică trebuie să ai un pic de tehnică, să ai... Îți trebuie puțină tehnică, îți trebuie, dacă vrei, un trunchi puternic, categoric. Și trebuie să lucrezi și fizic, poate terenul superior un pic. Da. Îți trebuie forță în mâini. Ai văzut că foarte mulți alergători de ultra folosesc bețele la alergare. Sunt mulți care nu folosesc bețe, eu le recomand la noi. În general, gândiți-vă la bețe, gândiți-vă că tot efortul pe care voi îl depuneți cu picioarele în momentul în care folosiți bețele, vă împărțiți un pic greutatea și pe brațe, ca și cum ai mai avea încă, nu știu. Dar asta înseamnă și un efort la brațe, trebuie să lucrezi și aici. E adevărat. Dacă nu vrei a doua zi să rămâi cu mâna așa și să nu mai poți ridica. Corect, dar măcar poți merge. Poți merge, cu siguranță. Măcar poți merge. Deci da, răspunsul e, trebuie o pregătire ceva mai complexă. Dacă în cazul meu se întâmplă sau nu, asta e cu totul altceva, e vorba și de timp, dar ideal. Ca bază sunt sigur că ai făcut ceva tehnică în momentul în care te-ai apucat de alergare montană, ai învățat, ai luat ceva trucuri de la băieți experimentați. Mult aici, să probabil știi, și din nu e... din timpul concursului. Da, îi vezi în concurs, întrebi cum se face. Și poate îți dai și seama, sunt mulți care mă întreabă ce dimensiune trebuie să-și ia bățul pentru alergare montană. Și eu le zic, ok, poate trebuie să-ți le iei la 90 de grade, dar din punctul meu de vedere trebuie să te gândești competiția, traseul pe care tu l-ai, ai nevoie să stai cu brațele sus sau ai nevoie să stai cu brațele mai relaxat jos. Aici fiecare poate ar trebui să se gândească în funcție și de tehnica pe care o are sau pe care nu o are, așa ar trebui să-și ia poate și bățul de alergare montană. Ok, zi-mi, te rog, dacă ar fi să, nu știu, să abandonezi ceea ce ai tu de făcut în momentul ăsta și ar fi să te muți în altă țară, să te duci să te pregătești, unde ai face lucrul ăsta? Oriunde, zi-mi oriunde. M-aș duce în Alpi. În Alpi, ok. Că e Italia, că e Franța, probabil Italia. Okay. Pentru frumusețea locului sau pentru... Pentru frumusețea locului. Alpii sunt fabuloși. Adică... Dar sunt foarte curios. Au o faună care te poate încurca în antrenamentele pe care le poți face? În general, Alpii și, uite, traseele de la UTMB sunt un exemplu bun. Tot vorbim de UTMB. Da. Majoritatea curselor de la UTMB au parte de poteci foarte curate. Asta am văzut și eu. Sunt filmările nu doar din elicopter, sunt și la baza solului și par foarte clean. Se aleargă bine, adică sunt porțiuni foarte lungi unde poți să alergi, efectiv poți să... și mă gândeam că mulți alergători folosesc Hoka și stăteam și mă uitam la UTMB, ok, dar mă gândeam, zic, băi, o fi poate tehnic, dar mă uitam, nu e atât de... Sunt și porțiuni tehnice. Dacă vorbim de o cursă de 100 de km, e imposibil să nu ai și niște bucăți foarte tehnice. Cu siguranță, dar se pare că pantofii cu amortizare mare pe curse de genul ăsta, unde ai și un fals plat sau ai zone de genul ăsta. Nu spus fals plat, dar potecile sunt curate, ceea ce e mare lucru. Pentru majoritatea curselor, fac aici un mic disclaimer, TDS-ul nu este așa, de exemplu. Am fost anul trecut, mă duc și anul ăsta la TDS. Este considerată cea mai dificilă din punctul ăsta de vedere, cea mai tehnică dintre ele.
dar asta o face și frumos. Ok, super, multă baftă și să-ți iasă rezultatul pe care tu ți-l dorești. Ok, o întrebare fizică. Da. Tu ești destul de înalt. Da. Zi-mi, te rog, dacă te avantajează sau dacă simți că te dezavantajează în alergarea montană lucrul ăsta. Ai stat să te gândești? Te-ai gândit cum ar fi să fii mai scund sau te-ai gândit cum ar fi să fii mai înalt? Dacă mă gândesc la câte trânte am luat și câte căzături am luat, aș zice că mă dezavantajează. Okay. Da, asta e clar un dezavantaj. Cu ce încerc să mă convin că asta este? Mă uit la o groază de alergători de top. Da. Și sunt câțiva foarte înalți. Uite, François Daen, de exemplu, care e de departe probabil cel mai bun în momentul de față pe distanțele XXL la alergare. E un tip foarte înalt și foarte slab. Da. Dacă îl vezi, e ca o prăjină. Da, e interesant asta. Mă uitam, se spunea și în alergarea de șosea, cu mult timp în urmă, se spunea că alergătorii joși, scunzi, ar fi cu randamentul cel mai bun. Însă mă uit, sunt exemple clare, cum e și Rap, americanul, care alergă fabulos, cred că e unul din puținii albi care reușesc să țină pasul cu alergătorii de culoare și e foarte înalt. Și mai avem câteva cazuri și pe la noi prin țară. Uite, e Alex Forneschi, care e înalt și adică nu are o problemă. Da, nu are o problemă cu asta. Nu are nicio problemă, cred că chiar se bucură. Ok, zi-mi acum, așa, general, ce așteptări ai pentru 2019? Păi, competiții, legându-mă de curse, am două curse unde vreau pe care le consider mai A-races, ca să folosesc un termen din engleză. Sunt puține, da? Două, gândiți-vă. Nu mai faceți 1 miliard de curse, faceți puține și bune. Mă întorc iarăși la Eiger Ultra Trail în Elveția, fiindcă anul trecut, când am terminat bine, am avut un moment în care cursa a fost neutralizată din cauza unei furtuni. Prin urmare, n-am simțit cumva efectul cap-coadă. Da, trebuie să te oprești. Ne-am oprit câteva ore. Asta este în iulie. Și la mijlocul lui august mă duc împreună cu Radu Milea și cu Mihai Șerban la Leadville 100, o altă cursă legendară din America. Interesant. În funcție de cum se întâmplă lucrurile acolo, mă mai gândesc la TDS sau nu, fiindcă distanța e de 10 zile între ele. Cam scurt. Eu m-aș bucura să nu te duci la TDS. M-aș bucura să faci un rezultat foarte bun la cursa aceasta legendară, să fii suficient de obosit și să simți că ai tras până la capăt cursa. Cred că e mai bine așa, nu? Ok. O să ne mai vedem cu el cu siguranță. Deja am în gând, înainte de cursa asta din state, aș vrea să ne vedem, să vorbim, să-mi spui evoluția pe care ai avut-o, cum te-ai simțit în pregătire. Am să-i urez succes, multă baftă, să aibă și un dram de noroc. Probabil că îți trebuie și un dram de noroc, deși frumos, este alergător, să spunem, cu suficiente concursuri în picioare cât să aibă o suficientă experiență. Totuși îi trebuie și un dram de noroc ca să obțină anumite poziții fruntașe. Multă baftă. Mersi la fel. Și ne vom mai revedea și cu alte ocazii. Sper că v-a plăcut și această a doua ediție pe care am avut-o. Dacă aveți întrebări, vă aștept pe adresa de Facebook. Lăsați-ne întrebări, încercăm să vă răspundem la ele cât se poate de sincer. Eu am fost Robert și ne vom revedea și în viitor. Numai bine! Salutare! Ciao.